Salutare și bine v-am găsit la un nou episod din Dusty TV. Astăzi ne uităm la cele mai noi căști de la FiiO numite FH5. Acest exemplar este proprietate personală și a fost cumpărat de la Avestor. Să vorbim un pic despre FiiO. FiiO a lansat foarte multe căști AEM în ultimii 2 ani. La fiecare câteva luni apare un nou model. Acest lucru este și bun, dar și rău. E bun pentru că văd progres de la model la model, dar e rău pentru cei care doresc să aibă mereu modelul de referință de la FiiO și acesta se schimbă la fiecare 6 luni. F9 Pro a fost până acum cel mai bun model, dar acest lucru tocmai s-a schimbat. FiiO FH5 este noul model de referință și are multe motive pentru care să merită acest titlu. Pe lângă seria lor F, seria FH există doar cu un singur model, FH1. Începând cu vara lui 2018, FH5 completează seria FH, dar devine și modelul de referință, indiferent de serie. Modelul are 4 driveri în fiecare cască, un driver dinamic și 3 BA și costă $1350. Dublu față de modelul de referință anterior F9 Pro. Driverul dinamic se ocupă de frecvențele joase, un driver BA de medii și 2 drivere de înalte. Avem același driver dinamic ca pe F9 Pro. E vorba de PEC Polymer Nano Composite de 10 mm, în creștere față de cel de 9,2 mm de pe F9 Pro. FiiO folosește un design cu 3 tuburi și un crossover activ. Tubul destinat driverului dinamic pentru frecvențe joase este echipat cu o tehnologie numită S-Turbo, care îmbunătățește capacitatea filtrului low pass, eliminând cât mai multe frecvențe medii și înalte, asigurându-se că driverul dinamic e concentrat pe livrarea unei calități mai ridicate a frecvențelor joase și frecvențe de sub-bas. Mediile și înaltele sunt redate tot de armături balansate de la Knowles, dar s-au ales modele mai bune. FiiO speră ca această combinație să fie mai bună decât celelalte hibride din portofoliul lor. Să vorbim un pic despre construcție. În primul rând, FH5 sunt mai mari ca F5 sau seria F9. Driverul dinamic mai mare împreună cu cele 3 armături balansate și cele 3 tuburi și-au lăsat amprenta asupra mărimii. Forma lor nu este asemănătoare cu F9, ci dimpotrivă s-a optat pentru o formă de Universal Customs. Toate cele 3 părți exterioare ale căștilor sunt fabricate dintr-un aliaj de aluminiu și magneziu. Combinația de culori împreună cu partea exterioară, ce are un design în valuri, oferă o senzație de eleganță și high-end. FH5 folosește conectorii MMCX ca și pe F9 Pro, dar de această dată cablurile se scot și se conectează mult mai ușor. Pe F9 Pro am simțit mereu că urmează să stric căștile sau să rup conectorul de fiecare dată când am încercat să atașez sau să scot cablul. Conectorii sunt colorați pentru a indica poziția căștilor, lucru care este întotdeauna binevenit și care ar trebui să devină un standard pentru toți fabricanții de căști. Cablul este un salt imens față de ce a realizat FiiO până acum. Este împletit și înconjurat de un material făcut din TPU și are culoare asemănătoare cu căștile. Este mai gros și mai rezistent și flexibil pentru o manevrare excelentă. Nu înțeleg de ce nu au inclus un cablu balansat în pachet. Au pus atât de mult accent pe aspectul balansat al căștilor lansate anterior și pentru FH5 au decis că acest aspect nu mai este important. La prețul lor mă aștept să fie inclus. Dacă totuși doriți un cablu balansat, FiiO a lansat unul odată cu FH5. Eu l-am procurat odată cu căștile și nu regret deloc. Este cel mai bun cablu pe care am pus mâna, indiferent de brand și căștile la care se atașează. Colecția de dopuri oferită de FiiO este identică cu cea de pe F9 Pro și asta este un lucru bun deoarece sunt multe și diferite, fiecare tip de dop afectând într-un mod specific sunetul. Avem la dispoziție dopuri pentru bas, pentru voce, balansată și de spumă. FiiO nu menționează cum afectează sunetul cele de spumă, dar vă spun eu. Izolarea oferită de ele evidențiază frecvențele joase și puțin cele înalte. Dopurile albe pentru voce se montează foarte greu. Îmi ia un minut să instalez un dop, și asta deoarece canalul portocaliu de silicon este prea îngust. Pe F9 Pro se instalează perfect deoarece tubul este mai mic, dar FH5 are un tub mai mare care înmagazinează alte 3 tuburi mai mici. Căștile sunt prezentate foarte bine în pachet, cutia fiind mare pentru căști AEM. În cutie avem un set de accesorii foarte similar cu F9 Pro. Diferențele se regăsesc la cutia din plastic de transport care este transparentă de această dată și săculețul din material sintetic pentru transport care este de o calitate mai mare. Avem în plus o pensulă pentru curățarea căștilor și un suport pentru dopuri. Ok, să vorbim despre sunet. Fiind obișnuit cu F9 Pro, mă așteptam ca FH5 să aibă o tonalitate în V, dar acea armătură balansată dedicată mediilor schimbă complet semnătura sonică a acestor căști, transformând-o în V.
Așadar, avem de-a face cu o pereche de căști ce evidențiază mediile în zona vocilor feminine și a instrumentelor de percuție. Pe lângă această prezență a mediilor, avem prezența subbasului, ceea ce este o noutate pentru FIO și în altele puțin evidențiate. FH5 se concentrează mai mult pe subbas decât pe restul frecvențelor joase, cel mai probabil datorită tehnologiei S-Turbo. Lovește jos și nu este nici rapid, nici prea încet, numai potrivit. Sigur, cel mai bine se observă ascultând muzică electronică bine masterizată. Mediile sunt punctul central al tonalității acestor căști. Aceste medii fie te vor cuceri, fie te vor face să nu le cumperi. Există o creștere extrem de evidentă în zona 1-3 kHz, ceea ce face ca vocile feminine să strălucească și toate instrumentele de percuție să fie transformate în vedetele pieselor. Zona 3-5 kHz pare să coboare un pic, ceea ce este bine deoarece nu face ca cinele să sune artificial sau prea metalic. Aceste medii fac căștile potrivite pentru muzică pop, rock, folk, jazz, tradițională. Singurul moment când nu am suportat mediile a fost când am ascultat piesa David Brubeck, Take 5, a cărei trompetă a fost insuportabilă. În altele sunt destul de neutre, cu o mică evidențiere în jur de 7 kHz. Această evidențiere nu e deloc supărătoare. Eu, fiind sensibil la înalte de fel, nu am observat nicio problemă. În altele sunt o îmbunătățire clară față de F9 Pro. Spațialitatea lasă de dorit. Nu este nici mare, dar nici mică. Pentru mine e foarte importantă, așa că sunt dezamăgit din acest punct de vedere. Fiind obișnuit cu Hi-Fi Man RE2000, simt lipsa spațialității. Chiar și așa, FH5 se descurcă foarte bine la capitolul separarea instrumentelor. Toate concluziile legate de tonalitate sunt extrase folosind dopurile balansate. Pentru uzul personal am egalizat mediile reducând zona 1-3 kHz cu 2 dB pentru a rezolva cazurile în care devin insuportabile. E vremea să le compar cu celelalte căști AM pe care le dețin. În primul rând cu FIO F9 Pro, care este modelul de referință înlocuit de FH5. Se poate compara în continuare, dar nu văd de ce. Decât dacă ești limitat de buget. Deși F9 Pro are 3 drivere, problema din zona mediilor le-au tras mereu în jos. F9 Pro are o impedanță de 28 de ohmi, mai mare față de FH5, deci sunt puțin mai dificil de alimentat. Comparând cele două modele din punct de vedere al construcției, F9 Pro pare o jucărie ieftină pe lângă FH5. Cablul lui FH5 este în cu totul altă ligă față de cablurile oferite pentru F9 Pro. Confortul este excelent față de F9 Pro, care deranjează un pic după câteva ore de purtare continuă. Ok, să vorbim despre Hi-Fi Man RE2000. Chiar dacă costă de aproape 8 ori mai mult decât FH5, nu înseamnă că oferă de 8 ori mai multă performanță. Însă RE2000 sunt mai neutre decât FH5, cu un driver dinamic excelent ce oferă multe detalii și o bună separare a instrumentelor. RE2000 oferă o experiență mai plăcută pentru toate genurile muzicale decât FH5, care e mai specializat, iar spațialitatea oferită de RE2000 le face să fie printre cele mai bune căști de tip AM la acest capitol. Confortul este de partea FH5, RE2000 ca și F9 Pro deranjează un pic după câteva ore de purtare continuă. Dacă aș fi pus să aleg între cele două, aș alege totuși RE2000. Însă FH5 este din nou construit mai bine, cu un cablu mai bun. Așadar, ce cred despre ele? Pentru mine este foarte clar că FH5 sunt cele mai bune căști realizate de FIO. Sunt perfecte? Nu. Sunt pentru toate genurile muzicale? Nu. Dar sunt minunate pentru cei care ascultă rock, folk, pop, jazz sau orice alt gen muzical unde vocile și instrumentele de percuție joacă un rol important. Dacă asculți muzică electronică, îți sugerez să te orientezi spre altceva, cum ar fi Hi-Fi Man RE2000. În concluzie, FH5 merită prețul dublu față de F9 Pro cu vârf și îndesat. Ok, ne vedem în următorul episod. Ciao!